Doamne ferește! Stai de zi, stai! Stai, fă! Tai, fă, tai, fă. Vezi că e runda a treia. Hai să ne gândim ce să zici tu cu asta. Hai să nu ne gândim! Vezi că am și eu un kill! N-am niciun kill cu ai. Ba da, dacă calculăm kilogramele, da. Stai! Ce kilograme foaie? Ce kilograme ai zis tu? Am zis că dacă s-ar calcula kilogramele, ai fi câștigătorul copiilor, Fulilor. morților, mătii. Lasă-mă coaie cu... A făcut ăla în urechea mea! Hai să dăm kick-ul ăsta. Nu! Hai să dăm kick-ul ăsta! Da. Ce să apeți ăsta F1? Nu! De ce faci așa ca să nu fac kill-uri? Nu se pune. Mă doare în pulă. Tu de ce dai kick? E mid, bă, e mid. Trebuie să fac 5 kill-uri. Da. Și mai ai 2 runde. Baftă. Mă pula în cadrul didactic. Ce-o femeie și eu să... Hai mă să dăm kick-ul ăsta, că oricum nu știe nimic. A făcut omul. Trebuie să vezi că fac kill-uri. Da mă, da, hai. Că ăștia oricum vin mid. Mereu. Vezi că e acolo. Că bine zici. Bă, dacă nu mori meciul ăsta, se anulează tot. Să vezi că aici faci și kill-uri și câștigi. Cu aia mai Mamă, cu aia, ce frică mie. Cu aia mai suntem noi doi. Și... E abia a patra rundă, mă. A cincea. Bine, stânga. Mă, cu aia, eu n-aud bine. Aha. N-a la muie. Nici măcar un kill, mă. Mane, trebuie să scrii ceva. În pula mea. Mor futu-te în gură. Bă, dar asta de când era aici? Că parcă... Dar nu știu, că data trecută n-am văzut broasca aia. Păi, dar parcă mâncați și... A luat kick. Aici, mă pun și aici, campez. Aha. Dacă câștigăm tura asta, Dacă câștigăm. da. Dacă nu mor runda asta, se anulează tot. Dar ce poală are omul pe aia? Vine ăsta! M-am omorât!
Scrie ceva, scrie, nu mă interesează, scrie. Hai că îi scriu. Îi scriu așa, fii atent. Draga mea sufletistă. Îți doresc să deraieze trenul, să dea în casa ta. Să-ți pice copacul în cap. Gata, i-am scris. Așa ai scris, mă? I-am scris și eu ceva, știa ce i-am scris. Doar să vadă mesajul. Păi corect. Mă doare în pulă ce o să vadă. Am 0 kill-uri și tu ai un kill. Dacă fac un kill, mâncați și te scap. Nu mai fac. N-am putut. Dracu că ai murit intenționat cu aia. Nu cu aia, du-te acolo, du-te în față, du-te tot în față. Dacă faci un kill, câștigi. Pierzi, câștigi. Vezi că e aici sus. Nu, stânga, sus. Ia uite-l. Bun. Mi-ai și pula. Nu te grăbi, că dăm kick-ul ăla. Am făcut un kill. Bă, așa e bine, ție trebuie 50 de runde să faci 5 kill-uri. Ia auzi? Dacă nu faci runda asta 3 kill-uri, îi scrii încă o dată. Îi mai scrii ceva. Haide. Că vrei să aveți timp privat. Doamne, o iau și o omor să scap de ea și de tine. Păi, nu scapi. Că mai angajăm o proastă ca ea. Dacă nu mor, sunt șmecher. Mor și real, dracu. A, păi și ce mă, nu vrei să fiu șmecher? Nu. Taci. Am omorât. Mamă, să vezi că dacă dau defuse, nu-i mai scrie nimic. Dacă dai te duce tot. Nu pot. Da. Corect. Dacă nu câștigăm până la 7 runde, îi scrii tu desk. Nu, Doamne ferește! Nu-mi pasă. De kick-ul ăsta sau... Lasă, nu-i mai da kick. Sorry. Sorry. Ce dai cu ei mine ca să mor? Dacă nu faci un kill, îi scrie acum, fix Am acum. făcut! Dacă nu, eu mor pe toți aici. Dracu cu aia că vrei capul. Eu uite-l? A, eu nici nu mă uitam la tine. Stai să ia dracu.